Cel prea înălțat, Domnul părinților, vă paiastit și a rugat pe cei tineri, pe cei ce cântau cu un glas, Dumnezeule, binecuvântat ești. Sfinților mărturisitori, rugați-vă pentru noi, cel la ce slavă acum i-ai primit, Dumnezeule, binecuvântat ești. Sfinților mărturisitori, rugați-vă pentru noi, cu bucurie Domnului viața întreagă ați dăruit și neamul vi l-a slujit, cântând lui Hristos neîncetat, Dumnezeule, binecuvântat ești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, s-au înfricoșat cetele îngerești, văzând pe Hristos răstignit iar în temnițe, și pline de uimire cântau, Dumnezeule, binecuvântat. Vecilor, amin. Tu ca un palat prea frumos te-ai arătat, în care a locuit cu trup Hristos cel neîncăput, pe care mărindu-l strigăm, Dumnezeule, binecuvântat. Pretine te mărim, izbăvim.
celor căzuți, că ai născut pe Hristos pe care lăudați-L preoți, slujitor binecuvântați-L, prea înălțați-L popoare întru toți vecii. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să ne prin apă și foc, dar Domnul cel puternic la odihnă v-a scos pe voi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, frumusețea negrăită a slavei celei veșnice primit și moștenit raiul ce s-a gătit celor ce l-au iubit pe Domnul, cu toți sfinții cei din veac locuiți, cu care ne rugându-vă, pe Hristos ni-l faceți milostiv. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Prea curată Fecioară, dintre mucenici ai fost, când a străpun sabia sufletul tău, stând lângă crucea durerii, văzând patima Fiului tău, pe care ne rătăcea